Legăturile dintre Republica Moldova și România au fost întotdeauna trainice, însă astăzi Chișinăul și Bucureștiul se bucură de cea mai puternică și profundă relație din istoria noastră. În numele cetățenilor Republicii Moldova, vă mulțumesc pentru tot sprijinul și asistența oferită. Avem în România și în persoana președintelui Klaus Iohannis un partener de nădejde. Sunt convinsă că vom dezvolta în continuare acest parteneriat în beneficiul comun al oamenilor de pe ambele maluri ale Prutului.